renunțările pe care le-au făcut de-a lungul carierei lor. De asemenea, vreau să-i felicit pe antrenorii care au fost alături de ei, care au descoperit, care au dus, care au lucrat, care au pus cărămidă cu cărămidă, au dus pregătirea lor pentru a-și definitiva pregătirea și a câștiga competițiile la care participă. Dați-mi voie să felicit pe directorii și președinții cluburilor la care activează, care au avut curajul să investească în ei. De fapt, investiția în oameni este cea mai bună investiție. De asemenea, vreau să-i felicit pe directorii asociațiilor județene pe ramuri de sport, care au creat cadrul organizatorii pentru ca acești sportivi să poată să-și desfășoare activitatea competițională. Aș fi vrut în această seară să-i felicit și pe reprezentanții autorităților locale. Se pare că în luna decembrie timpul se comprimă pentru toți. M-au sunat, au foarte multe activități. Avem speranțe că vor ajunge astăzi seara alături de noi pentru a-i gratula pe acest sportiv pe care îi sărbătorim azi.